Hei, salut! Numele meu este Lihet Florin de la Pro Marketing și sunt extrem de entuziasmat să vă prezint noul meu canal de YouTube dedicat pasionaților de marketing și business. Aici, la Marketingul pe înțelesul tuturor, ne-am propus să transformăm informația într-o experiență auditivă captivantă. Ce veți găsi aici? Podcasturi pline de idei proaspete, interviuri cu specialiști din domeniu și discuții sincere despre provocările și succesele din lumea marketingului și businessului. Indiferent dacă ești antreprenor, marketer în devenire sau doar curios să înțelegi culisele acestor domenii, acest canal este pentru tine. Veți descoperi strategii practice, sfaturi aplicabile și povești reale care să vă inspire în călătoria voastră. Deci, sunteți gata să vă alăturați comunității și să aflați cum să vă dezvoltați afacerea sau să înțelegeți cele mai recente tendințe în marketing? Dacă da, abonați-vă și actualizați clopoțelul pentru a nu rata nicio actualizare. Hai să construim împreună o comunitate a celor pasionați de marketing și business. Mulțumesc că ai fost până aici cu mine și abia aștept să împărtășesc această călătorie cu voi. Până data viitoare, suntem aici la Marketingul pe înțelesul tuturor să discutăm despre marketing și business. La revedere!